Dinamo, în momentul de față, după plecarea ta, nu mai are niciun om care să apere clubul și care să comunice, până la urmă, cu media, să răspundă unor întrebări. E posibil ca un club atât de mare să nu aibă nicio voce care să apere clubul? Păi asta s-a dorit de la început. Șobolanii ăștia care se ascund așa pe sub birouri, care se bagă pe sub birouri și stau așa, le convine situația asta. Pentru că poate lucrez de liniște. Eu le-am pus și la suporteri și la șefii. Dar e foarte grav, Florin, scuză-mă că te întreb, mi-au aminte situația cu magazionerul cu COVID. Noi, ziariștii, nu aveam pe cine să sunăm, să întrebăm dacă așa e sau nu. Te-am sunat-o pe tine care nu mai erai la Dinamo deja. Eu vă răspund la telefon din respect pentru tine, Victor. Și îți mulțumim pentru asta. Eu cred că așa trebuie să avem relații de respect. Eu le-am spus clar, dom'le, aduceți un om lângă echipă, că echipa asta are nevoie de un om la săftica lângă echipă. Sigur, este Danciu. Dar Danciu v-a spus foarte bine. Eu, de când am venit aici, în prima zi, dă-l afară pe Dănciulescu. Dă-l afară. Dă-l afară pe Dănciulescu. Dar de unde psihoza asta cu Dănciulescu? Adică ce face Dănciulescu atât de rău încât trebuie să fie dat afară neapărat? Cred că din cauza relației bune pe care o are cu suporterii. Interesant. Îmi dau seama. Din cauza relației cu suporterii. Pentru că vă dau un exemplu. La ultimul meci cu Steaua, când am câștigat cu 2-1, da. Bălănescu nici n-a fost pe stadion, dacă știți. Da. Pentru că era frică de suporteri. Știți că Dinamo a vândut niște loje la începutul campionatului și a luat bani frumoși pe loje. Și trebuia să joace un anumit număr de jocuri. Și jocuri de play-off și așa mai departe. Dacă nu mă înșel, nu neapărat. Și de play-off. Da. 13 sau 14 jocuri. Eu, din câte știu, Dinamo n-a jucat mai mult de 3-4 meciuri. Și atunci era frică că oamenii care au dat bani pe loje, o să le la întrebări. Bă, băiatule, dar noi am plătit 10.000-20.000 de euro. Și asta e, se ascund, le e frică, se ascund, pentru că au făcut câmpenii, au făcut prostii și suporterii nu iartă și nu-i uită.